Ok, hai să facem liniște. All right. We are going to be talking about the book of John. O să vorbim despre cartea Ioan, a book John. John. Yeah, Ioan. Ioan. John. Yeah, we are going to cover Luke and Acts together Vom tomorrow. acoperi Fapte și Luca împreună mâine. So Luke and Acts are really kind of like volume 1, volume 2 of the same work. And so they go together. Luca și Fapte sunt ca și când ar fi două volume și atunci merg împreună. Și din cauza asta o să le vorbim mâine. That's a preview for tomorrow. E un mic preview. E o notă pentru mâine. All right. We are on page 61. Suntem la pagina 61 în cărți. All right, and Philip, do you have that PowerPoint? O să pună un Filip un PowerPoint. So go to my first slide. Next slide. Yeah, there we go. So Dr. Mark Bailey was the former president of Dallas Theological Seminary. Doctorul Mark Bailey e fostul președinte la cursul teologic din Dallas. So, and you can read that if you want to translate. But as we come to the Gospel of John, I would say we are walking into the Holy of Holies of the four Gospels. Îmi place să spun că atunci când ne apropiem de cartea Ioan, ne apropiem de Sfânta Sfintelor dintre cele patru evanghelii. So John, he wrote the Gospel of John much later than the other Gospels. Ioan a scris Evanghelia mult mai târziu după toate celelalte trei. Can you go to the next slide? So this is John the Apostle. E Ioan apostolul. He and his brother James were nicknamed the Sons of Thunder by Jesus. El și fratele lui Iacov a fost așa numit fiii tunetului de către Iisus. He was a follower of John the Baptist. A fost un ucenic al lui Ioan Botezătorul. Tradition says he went to Ephesus. Tradiția spune că a fost și a învățat în Efes. And he later was exiled to the island of Patmos. Și mai apoi a fost exilat în insula Patmos, where he wrote Revelation. unde a scris Apocalipsa. And Kyle will answer all your questions about Revelation on the last Iar day. despre cartea Apocalipsa, So domnul any Kyle o the- să ne răspundă la toate întrebările pe care le the avem. hardest questions you can think of. He's Cele mai ready. grele întrebări pe care le aveți, loviți-l cu întrebări. Anything you want to know, he's got it. Orice Got vreți it. să știți, răspunsurile sunt la ele. Și în scriptură, bineînțeles. All right, Philip, can you go to the next slide for me? So this, as I said, this was the last of the four Gospels that was written. Cum am spus, asta este ultima dintre cele patru evanghelii scrise. John's three epistles and Revelation were all written after this Gospel account. Epistola asta a fost scrisă înainte să fie scrise 1, 2, 3 Ioan și Apocalipsa. So it says a range there of 60 to 90 AD. I personally think it's closer to 90. E o discrepanță de, el crede că e mai mult spre 90 de ani între toate scrierile astea. Înspre anul 90. All right, can we go to the next slide? So these are some of the distinctives of the Gospel of John. Acestea sunt câteva dintre diferențele lui Ioan, cărții Ioan. So 92% of the material is unique to the Gospel of John. 92% din ce găsim în cartea Ioan este unic, se găsește în Ioan. There's a light versus darkness theme to this. Găsim o temă, un subiect, întuneric versus lumină în această carte. The world is mentioned 77 times. Lumea este menționată de 77 de ori. So I want to go to page 61 in your book. Mergeți, vă rog, la 61 în cărțile voastre. So there's 21 chapters. Sunt 21 de capitole And we have 5 major divisions. și avem 5 mari părți ale cărții. So the chapters
Chapter 1 is the prologue. Capitolul 1 este prologul. And then chapters 2 through 12 covers the public ministry of Christ. Capitolele 2 până la 12 acoperă toată lucrarea publică a Domnului Iisus Hristos. So that was really him out just publicly doing miracles and teaching and giving sermons. În capitolele astea îl găsim efectiv pe Domnul Iisus fiindu-ne descris tot ce făcea, întâmplări, minuni, pe unde a mers, cu cine s-a întâlnit. Toate chestiile astea le putem regăsi în capitolele 2 și 12. Chapters 13 through 17 cover the private ministry of Christ. Capitolele 13 și 17 acoperă, vorbesc despre lucrarea privată a Domnului Iisus. So that's where we get the upper room discourse. Aici găsim cuvântarea din odaia de sus, which was really kind of the last teaching that Jesus was going to give his disciples before he was crucified. și înainte de a fi crucificat, asta e cumva o ultimă învățătură a lui pentru ucenici. Chapters 18 and 19 are the passion of Christ. În capitolele 18 și 19 găsim patimile lui Hristos. And then chapters 20 and 21 is what it's called the postlude. And I'm not sure, whatever that word is. Și în capitolele 20 și 21 avem postludiul. E un cuvânt de final. So, do you guys know what alliteration is? Eliterare, știe careva ce înseamnă? Eliterare? Aliterație? Yeah, the sentence that starts with the same letter. Yeah. So aliterație este atunci când avem o propoziție sau un cuvânt care fiecare literă începe cu același cuvânt, cu aceeași literă. Dr. Mark is a big fan of all the divisions having alliteration in English. Domnul Mark, cel care a făcut studiul, lui îi place să facă lucrul acesta, să găsească cuvinte cheie care să înceapă cu aceeași literă. So yeah, I don't know how it is in Romania. Yeah, but no way. In the English, it's every book has the alliteration. În limba engleză, fiecare carte are această chestie, aliterație. Fiecare subiect, titlul fiecare subiect începe cu aceeași literă. So flip over one page to this chart. Mergeți la pagina 62, aveți acolo o imagine, un tabel. The audience for John is universal. It's the church at large. Audiența sau oamenii către care Ioan scrie această carte este biserica mare, biserica în general. And it really goes beyond that to it's for everyone. Și ba chiar merge mai departe decât biserică, ci este și pentru necredincioși. So you'll notice if you look in column number 2 on that chart. Dacă vă uitați în tabel la coloana 2, you'll see I believe it's 7 different witnesses. Actually 1 2 3 4 5 6 7 8. We have like 10 different witness accounts. Dacă vă uitați în tabelul la coloana 2, veți găsi 10 diferite mărturii. So one of the key words that John uses, I think over 100 times. Un cuvânt cheie pe care Ioan îl folosește, cred că peste de 100 de ori. It's a Greek word pistuo. Este un cuvânt în greacă postuo. Sper că am tradus bine. And it means believe. Și înseamnă a crede. So John is really calling all men to believe. Prin cartea aceasta Ioan cheamă pe toți să creadă. So go to the next slide there, if you would, Philip. So it's not just a concept. A crede nu e doar un concept, o idee, un ideal. But it's an action. E o acțiune. A crede înseamnă a acționa, a face ceva. So it's an active belief that I am choosing to believe in Christ. Ioan vorbește despre o acțiune care la propriu crede în Hristos, face ceva să creadă în Hristos.
So if you look in column number, the fifth one on the right there, Dacă on vă that uitați în a chart, cincea coloană în tabel de la pagina you'll see 62, these. Sorry, can you go to the next slide, Philip? You'll see these two statements. So the first one is really what I believe is kind of the purpose. John, I shouldn't say I believe it. John believes it. Dacă vă uitați în a cincea coloană, veți găsi două mari propoziții care cumva subliniază în ce crede Ioan. So Jesus says in this verse, John said, now Jesus did many other signs in the presence of the disciples, which are not written in this book. Și se citește așa: Iisus a mai făcut înaintea ucenicilor săi multe alte semne care nu sunt scrise în această carte. But these are written so that you may believe that Jesus is the Christ, Dar lucrurile acestea au fost scrise pentru ca voi să credeți că Iisus este Hristosul, the Son of God, Fiul lui Dumnezeu, and that by believing you may have life in his name. și crezând să aveți viață în numele Lui. So you guys talked about writing John 3:16 on your hands and paper earlier, right? Vorbeam înainte că la prima dată când a venit Domnul Cain, le-am scris pe mână Ioan 3:16. So that is the purpose of John, is so that men would believe, all Și men. asta este scopul scrierii lui Ioan, ca toți să ajungă să creadă în Domnul Iisus Hristos. In case it wasn't clear, when I say men, I mean mankind. Men, women, everybody. La ei, în engleză, man se folosește la bărbat și vrea să se asigure că voi înțelegeți că nu doar bărbații, toți sunt, da, omenirea e chemată I don't want to get in la trouble for leaving the girls out. credință. Nu vrea ca fetele să se supere pe el. And that qualifying statement there, I think, is really interesting. It's the last thing he says in the book of John. He says, now there are also many other things that Jesus did. Și un ultim lucru pe care îl spune în epistolă, mai sunt multe alte lucruri pe care le-a făcut Isus. Were every one of them to be written, I suppose the world itself could not contain the books that would be written. Dar dacă s-ar fi scris cu deamănuntul, cred că nici chiar în lumea aceasta n-ar fi putut încăpea cărțile care s-ar fi scris. So when I'm thinking about that, it's really when I'm thinking about all of the Gospels, we're looking at, I don't remember the exact number, like 50-something days of Jesus' life. That's all we have. Când mă gândesc la scrierile din Biblie, mă gândesc la vreo aproximativ 50 de zile din viața lui Isus. So when we think about even John being 90% different than the other Gospels, Și chiar dacă Ioan e 90% diferit, conținutul este diferit față de celelalte, really what we can think is they had so much material, so much life to pull from that they had to just pick the best. faptul că el e atât de diferit în scrierile lui, în conținut, ne atestă nouă faptul că n-au putut să acopere toată viața Domnului Iisus. Atât de mult ar fi trebuit să scrie. Și tot ce găsim în cartea Ioan sunt câteva zile, am spune noi, din toată viața Domnului Iisus. De asta el spune că dacă ar fi fost să scriem toate, am fi umplut cărți despre ce s-a întâmplat și ce a făcut Domnul Iisus. So flip over to John chapter 1. Deschideți la Ioan 1. And can we go to the next slide, Philip? Go one more. So I want to introduce a word, or maybe it's not introduced, maybe you know it already, but have you guys heard of a chiastic structure? Vreau să vă introduc o noțiune chiastică. Așa se cheamă structura asta, noțiunea asta, noțiune chiastică. So basically this structure, this verse 1 and 2 is going to mirror the last verse. Primele două versuri se vor reflecta fiind ultimele versuri. And then this verse is going to mirror this one. Apoi următorul îl va imita, se va reflecta în penultimul verset. So then we continue that pattern. Mirror, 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 Și mirror, vom continua mirror, și mirror, vom mirror. regăsi primul, ultimul.
So what we get to is in verse 12b. Iar când ne apropiem de versetul 12, B, This is the main point of this prologue, of this passage. cumva mijlocul versetului subliniază tot versetul. Become children of God. Devenind copii ai lui Hristos. So how do we become children of God? Deci cum devenim copii ai lui Dumnezeu? Those who accept the word, those who believe the word. Cei care acceptă cuvântul, cei care cred cuvântul. So this is just an interesting structure. You will actually find this structure all over the place. Like Găsiți Old asemenea Testament. structuri în mai multe pasaje din Biblie. Veți găsi ideea principală în mijloc, iar apoi veți putea ramifica ideea principală cu cât vă apropiați din mijloc spre exterior. So right there in the beginning, somebody read John 1:1. Să citească careva Ioan 1:1. Început era cuvântul și cuvântul era cu Dumnezeu și cuvântul era Dumnezeu. All right, so here's what I want you to do at your tables. Vreau să faceți la mesele voastre în felul următor. This is a very open-ended question. Asta e o întrebare deschisă. Tell me why you think, don't look at your commentary. Nu vă uitați la carte, spuneți-mi doar din mintea voastră. Don't look at your notes. Nu vă uitați la notițe. Tell me, why do you think John, Spuneți-mi de ce credeți că Ioan, why is he calling Jesus the Word? de ce credeți voi că îl numește pe Dumnezeu cuvânt? All right, so I'm going to give you about 4 minutes or so to discuss O să vă that. dau vreo 4 minute, discutați la mesele voastre de ce credeți că Ioan îl numește pe Dumnezeu cuvânt. Thank you. All around us there are troubles and there are trials round every turn. And though that cold wind won't stop blowing, there's a fire in my bones. And it keeps me going, keeps me going, keeps me going on. The joy of the Lord is my strength and my song, that sweet melody in my soul all day long. No matter what comes, I'll just keep going on, 'cause the joy of the Lord is my strength and my song. Till the trumpet sounds and the bells are ringing, till He calls me home, no, I won't stop singing. For every question, there's an answer. For every problem, there's a prayer. The greater is He that lives within me than all the trouble here in this world. The joy of the Lord is my strength and my song, that sweet melody in my soul all day long. No matter what comes, I'll just keep going on, 'cause the joy of the Lord is my strength and my song. Till the trumpet sounds and the bells are ringing, till He calls me home, no, I won't stop singing. I've got that joy down in my soul. I've got that joy, joy of the Lord. I've got that joy down in my soul. I've got that joy, joy of the Lord. The joy of the Lord is my strength and my song, the sweet melody in my soul all day long. No matter what comes, I'll just keep going on, 'cause the joy of the Lord is my strength and my song, the sweet melody in my soul all day long. And if the devil don't like it, then he can get gone, 'cause the joy of the Lord is my strength and my song. Till the trumpet sounds and the bells are ringing, till He calls me home, no, I won't stop singing. The trumpet sounds and the bells are ringing, till He calls me home, no, I won't stop singing. I'm just flying on, 'cause I got that joy down in my soul. Oh, my soul is satisfied in You. There's not a single battle I can lose. You're breaking every chain, now I can finally say, oh, my soul is satisfied.
and promising that regardless of my situation, you'll never leave. It gives me peace. Some keep searching forever, but I know there's nothing better. 'Cause I am blessed beyond measure, even when it's hard to see. Oh, my soul is satisfied in you. There's not a single battle I can't lose. You're breaking every chain. Now I can finally say, oh, my soul is satisfied. Oh, my Ok. soul is satisfied. Întrebarea a fost, de ce credeți voi că Ioan îl numește pe Dumnezeu cuvânt? All right, who wants to go first? Cine vrea să fie primul? Levi, haide. Da. Aha, tricky one. Pentru că, adică, nu cred că e corect, dar ne gândeam și noi. He doesn't think it's the correct form of answer, but they just thought about it. Dumnezeu, prin cuvintele sale, prin ce God, spune, through His words, aduce lucrurile la viață, brings things to life. le pune în existență. He puts them into existence. Și atunci, Iisus spune despre sine, eu sunt calea. So therefore, God tells about Himself. Jesus tells about Himself. I am the truth, the way, the truth. Yeah. Okay. So then we made some sort of parallel between the two verses. Okay. Who else? Cine altcineva? That's good. That's good. You're really that's what you're pretty close to what I'm looking for. She has something to add to what he said. She said about Genesis that he spoke and there it was. Yes. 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 That's really good. Hold on to that. Ține minte asta. What else? Who else wants to add to that? Cine mai vrea să adauge ceva? Cine crede altceva, poate? Masa fetelor. Pentru că prin cuvânt Because through word, ni se descoperă Dumnezeu. God reveals to us. Through word. Și de asemenea, Iisus este calea adevărului. And also, God is the truth, the way, and the life. Okay. Good. Anybody else? Altcineva? Okay, can we go to the next slide? So let's take the word, literal Cuvântul, word. Logos înseamnă Logos. cuvânt. Yeah. And so the Greeks had this idea of meditation through principle for that word. Ei credeau că ei ofereau cumva putere cuvântului Logos, a ce însemna el, pentru că era cumva un principiu. Hebrew is a little better. They thought of it as wisdom or the personification of truth. Evreii descriau Logos, cuvântul cuvânt, ca și înțelepciune sau reprezentarea adevărului, personificarea adevărului. So I kind of like the way Plato thinks about this. Și îmi place cum Plato descrie. So if something exists and I want to tell you about it, Deci dacă Plato spune așa, legat de însemnătatea cuvântului Logos, adevăratul cuvânt, dacă ceva există și eu vreau să vă povestesc despre acel lucru, so let's say you can't see it, să spunem că nu o vezi, nu-l vezi lucrul ăla, but I can see it. dar eu îl văd. How do I communicate that thing to you? Cum vă comunic ce eu văd, dar voi nu vedeți? Cum comunic lucrul ăla vouă? So a word is how I translate the unseen to the seen. Un cuvânt reprezintă ceva nevăzut, transpus în ceva văzut. So back here when you talked about Emma, când ați vorbit aici Jesus or God revealing himself to the world, despre faptul că Dumnezeu, că Iisus se arată lumii, God translates what is unseen to the seen. Dumnezeu traduce, transpune nevăzutul în văzut. So Jesus is the literal personification of
God's word Iisus in the este flesh. literalmente întruchiparea, personificarea cuvântului lui Dumnezeu în carne și oase. Does that make sense? Are sens? Yeah? Okay. Ați înțeles, sigur? Emma has a question. Yes. So she's asking if the word logos in Hebrew means wisdom. Well, so the New Testament's in Greek, but În Noul Testament e în greacă. yeah, so Dar mă gândesc eu acum, încerc să... I think that they would understand that concept, that it was wisdom. Are sens? So it's conceptually it's how we communicate. It's how I'm talking to you is because you understand through my translator the words I'm saying. E ca și când... Deci, Noul Testament a fost scris în greacă, ok? Evreii trebuiau să înțeleagă greacă prima dată ca să înțeleagă ce era scris. Și atunci, imaginați-vă, voi îl înțelegeți pe el prin mine. Ok? Logos, cuvântul logos și adevărata însemnătatea lui, este evreii o concep ca și cuvântul înțelepciune, ca și personificarea înțelepciunii, adevărului. So continuing on with the book of John, so after we get past the prologue, Ok, deci după ce trecem de prolog, where John is saying unde Ioan spune, there's a couple of interesting things there. sunt câteva lucruri interesante pe care le spune acolo. First, the word was God. Cuvântul a fost Dumnezeu. So John's Era. being very clear that Jesus is God. Deci Ioan clarifică că Isus este Dumnezeu. But also he says he was there in the beginning. Dar totodată mărturisește că a fost acolo de la început. And all things were made through him. El acum vorbește de Isus, ok? Și spune că toate lucrurile au fost făcute prin El. So just an interesting some truths that are shared there in the beginning. Și câteva adevăruri interesante care ne sunt transcrise. So John sometimes called the book of sevens. Cartea Ioan este așa numită Cartea celor 7. So can we go to the next slide? Sorry, Yeah, one more it's up slide. there. One more slide. Yeah, there you go. All right, so these are the 7 miracles. Acestea sunt cele 7 minuni. So, and you guys, if you can read English, you can read that. Și Otherwise, dacă puteți înțelege engleză, citiți-le. the first one is the water into wine. Prima minune este schimbarea apei în vin. That's in chapter 2. O găsim în capitolul 2. The next one is healing the Capernaum official's son. A doua este vindecarea oficialului din Capernaum. În capitolul 4. The next one is the healing of the paralytic. Apoi este vindecarea ologului. So, what we're seeing there is a common lesson, right? Ce vedem aici, ce putem observa aici este o lecție comună. These healings, especially, they're saved by grace, Toate aceste vindecări sunt făcute prin credință, prin har. and they're saved by faith. And they're what? Saved by faith. Și spune despre ei că sunt salvați prin credință. So flip over to John chapter 5. Mutați vă rog la Ioan, capitolul 5. So somebody read 5 verse 7. Să citească careva versetul 7 din capitolul 5. Doamne, i-a răspuns bolnavul, n-am pe nimeni să mă bage în scăldătoare când se tulbură apa și până să mă duc eu să-i coboară altul înaintea mea. What does the paralytic recognize? Ce recunoaște ologul? He calls him Lord. So Calls him Lord. he's admitting who he is. So he's got faith. Deci are credință. What else? Ce altceva? That he's unwell. He's He's unwell. sick. He needs to be saved. Care nevoie să fie salvat. What else? Ce altceva? No one will help him. Nimeni nu-l ajută. No one will help him. Yeah.
And he can't help himself. Și nici singur nu se poate ajuta. So what does he need? De ce are nevoie? Are nevoie de cineva. He needs someone that is able to save Are him. nevoie de cineva care poate să-l ajute. So John's trying to make you see that only Christ, only faith, only grace. Ioan încearcă să te facă să înțelegi că tu poți fi salvat numai prin Hristos, prin credință și prin har. So the next miracle there is the feeding of the 5,000. Apoi, următoarea minune este în hrănirea celor 5.000. So that is in John chapter 6. Se regăsește în Ioan 6, de la 1 la 5. 1 through 5, right? I'm sorry, what? 1 through 5. Oh, hang on. Yeah, so look in verse 13. Somebody Haideți să ne read that. uităm în versetul 13. Cineva să-l citească, vă rog. Luca 6 cu 13. Ioan, mă scuzați. Da, deci am... L-au adunat deci și au umplut 12 coșuri cu firmiturile care rămăseseră din cele 5 pâini de orz după ce mâncaseră toți. So he's in 6:12 there. I'm sorry, in 6:13. So they gathered up the fragments and they had 12 baskets full. În 6 cu 13 au adunat coșuri cu firmituri care rămăseseră din cele 5 pâini de orz și au strâns 12 coșuri. So anybody know why it's 12 baskets? Știe careva de ce sunt 12 coșuri? Că au fost 13 ucenici. Yeah, so it's we have the 12 tribes of Israel, and of course we have the 12. Avem cele 12 triburi ale lui Israel, And later on, with feeding the 4,000, they'll have 7 baskets. iar mai târziu, când avem înmulțirea hrănirea celor 4.000, avem 7 coșuri rămase. 7 being a number of perfection or completion. 7 însemnând numărul perfecțiunii. So I want to look at the blind man healed. So flip over to John chapter 9. Ioan 9 So este this will vorba be despre vindecarea orbului. a fun one to do with the group also. Haideți să So facem și capitolul ăsta tot pe grupuri. this shouldn't take you too long. So at the end of or at the beginning there, chapter 9, he heals a blind man. Jesus heals a blind man. La începutul capitolului 9, Iisus vindecă un orb. And so some people witness this, and it starts to cause a big stir. Oamenii văd lucrul ăsta și mulțimea cumva se tulbură. So in verse 13, he is brought to the Pharisees, and they want to talk to him. În versetul 13 au adus la farisei pe cel ce fusese orb mai înainte. So I want you guys to skim over that from verse 13 down to, about 30. Let's go through 34. Ok, vreau să citiți, să treceți prin Ioan 9, 13, 34. So I want you to read those at your table. I'm going to give you about, let's see, I don't want to take all of our time. I'm going to give you about 5 or 6 minutes. Veți avea 5 minute, fiecare la want you- masa lui. I want you to read that, and then I want you to see if you can see how do I say this? I want you to see if you can tell me what is the lesson John's trying to teach there about evangelism. Din pasajul Ioan 9, 13, 34, vreau să-mi spuneți o lecție pe care Ioan încearcă să ne-o transmită, să ne învețe. O lecție pe care voi o observați din pasajul ăsta. So discuss that at your table. I'm going to give you about 5.5 minutes. Vreo 5 minute.
cycle spinning with all the negativity. Don't forget you can shut it off. Try to catch your mind when it runs. Easier said than done. Can I get an amen? This is where life is coming at ya. Hands up, here's your anthem. If you're having a hard day, ain't no way you're giving up, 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 up. If you're dealing with heartbreak, ain't no way you're giving up, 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 up. Keep your head high, keep on fighting, 'cause the pressure makes them diamonds. Tomorrow's a new day, yeah. Ain't no way you're giving up, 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 up. Tomorrow's a new day. Ain't no way you're giving up, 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 up. Hey. Ain't giving up, ain't giving up, if you're having a hard day, ain't no way you're giving up, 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 up. With heartbreak, ain't no way you're giving up, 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 up. Keep your head high, keep on fighting, 'cause the pressure makes them diamonds. Tomorrow's a new day, yeah. Ain't no way you're giving up, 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 up. Ain't giving up, come on. Ain't giving up. Whoa, ain't giving up. Ain't giving up, no. Ain't giving up. Blood red lipstick painted on, lighting up another sundown cigarette. Cameras ready, curtains strong. Lights are on, the stage is set. Blinding diamonds can't keep shining on your stolen crown. Sooner or later, we all know that plastic castles all fall down. I saw you faking a smile, take a lap in your gown, loving yourself when there's no one around. Are you the talk of the town now? Are you the talk of the town now? When you're sitting alone, take a look at you now. Is it making you proud? Are you the talk of the town now? Are you the talk of the town now? Are you the talk of the town? Are you the talk of the town now? Morning after headache hits, still no sign of last night's ghost at home. Is this what living really is? Can't give away yourself if you want to be known. Saw you faking a smile, take a lap in your gown, loving yourself when there's no one around. Are you the talk of the town now? Are you the talk of the town now? When you're sitting alone, take a look at you now. You see a reflection, is it making you proud? Are you the talk of the town now? Are you the talk of the town now? Are you the talk of the town? Yeah, are you the talk of the town now? Am reușit să scriem ceva pe foaie? All right. So for sake of time, and I'll give you a hint, we don't have to overcomplicate this. What do we learn about evangelism in this passage? Who wants to try? That you don't have to know much.
Yeah, that's a great answer. Anybody else want to add on to that? Mai vrea cineva să adauge ceva? So somebody read for me chapter 9, Citiți, vă rog, capitolul 9, verse 25. versetul 25. El a răspuns, dacă este vreun păcătos, nu știu, eu una știu, că eram orb și acum văd. I was blind and now I see. Am fost orb, dar acum văd. That's it. Simplu. So each one of you has a story of how Jesus changed your life. Fiecare dintre voi are o mărturie, o poveste despre felul în care Domnul Iisus va schimba viața. I was one way, Am fost cumva and now I'm another way. și acum sunt Right. în alt fel. So if you want to share Jesus, it's that easy. Dacă vrei Because să-L împărtășești altora pe Iisus, e atât de simplu. I don't have to argue with them about the Greek. Nu trebuie să îmi bat capul cu grecii. I'm saying I was one way and now I'm another. Spun, am fost așa și acum Dumnezeu m-a schimbat și sunt așa. So let's see if I want to talk about that. Let's go to, can we go to the next slide? I want to make use of the couple minutes I have. So, for time, I'm going to read this for you. In Exodus chapter 3, În Exod, capitolul 3, verse 14, versetul 14, God said to Moses, Dumnezeu spune lui Moise, I am who I am. eu sunt cel ce sunt. And he said, thus you shall say to the sons of Israel, Asta să spui fiilor lui Israel, I am has sent me to you. eu sunt cel care v-a trimis. So God's name for himself is I am. That's what Numele lui Dumnezeu pentru Dumnezeu este eu sunt. So in the book of John we have 7 I am statements În about cartea Jesus. Ioan găsim 7 eu sunt. He says, I am the bread of life. Eu sunt pâinea vieții. I am the light of the world. Eu sunt lumina lumii. I am the gate. Eu sunt poarta. I am a good shepherd. Eu sunt păstorul cel bun. I am the resurrection and the life. Eu sunt învierea și viața. I am the vine. Eu sunt vița. So Jesus tells Nicodemus, can we go to the next slide? Iisus îi spune lui Nicodim He says that you must be born again. că trebuie să te naști din nou. So ways to be born again for a Jew, there's his bar mitzvah. Modalități de a te naște din nou pentru un evreu este bar mitzvah. So in Jewish tradition, that was when they turned 13, they now become culpable or responsible. În cultura evreiască îndeplineai 30 de ani și atunci 13, atunci practic erai considerat responsabil. On his wedding day, when he becomes a husband, De ziua anunții, când devine soț, if they became a teacher of Israel, dacă devin învățător, if you got anointed king, that didn't happen a lot. dacă aveai norocul să fii numit rege, Or when somebody would convert to Judaism. sau când cineva se convertea la iudaism. So one of the ways that a proselyte would convert to Judaism would O be modalitate prin care un proselit se convertea la iudaism, they would lay down in a coffin, se așterneau într-un sicriu, and then when they would rise up, their old Gentile self was dead, era ceva simbolic. Tu neam, dacă voiai să te convertești la iudaism, te puneai într-un sicriu și când te ridicai, vechiul tău sine, care făcea parte neamurilor, murea odată cu... technical difficulties. And so when they would rise up, their old self was dead, their new self was alive. They were born again. Vechiul tău eu
venea și când te ridicai, se năștea noul tău, noua ta identitate. So Jesus is saying you have to die to yourself and live for Christ. Be born again. Spune, trebuie să te naști din nou, să mori pentru tine, pentru identitatea ta și să te naști pentru Hristos. So there at the bottom of 63 La pagina 63 talks about the theme of this book. He who believes in the Son has eternal life, but he who does not obey the Son shall not see life. al doilea paragraf de jos. Cine crede în Fiul are viață veșnică, dar cine nu crede în Fiul nu va vedea viața. So there are on page 68, La pagina 68, if you look at the key passages, one thing you'll probably note there is it's like essentially the entire book of John. dacă vă uitați la pasajele cheie, veți vedea că practic e fiecare pasaj din Biblie. So just read the whole book. Deci citiți toată cartea. All right. So 5 or 6 times in John, De 5 sau 6 ori în Ioan, I'll just say this and we'll be done. o să spun asta și o să închei. Sper că nu a fost vina mea. John refers to the disciple whom Jesus loved. Ioan este referit ca apostolul pe care Iisus îl iubea. And so in verse 21, he reveals that he is the disciple whom Jesus loved. Și în versetul 21 găsim că el este apostolul pe care Iisus îl iubea. So John obviously liked talking about himself. Lui Ioan îi plăcea să vorbească despre sine. But I want you guys to read one more thing real quick. So let me find it. Haideți să citim încă o dată și apoi. So we're going to be in chapter 20. Suntem în Ioan 20. Sorry. All right, so I want you guys to read 20 verse 8. Vreau să citească careva 20 versetul 8 Somebody want to read that out loud? cu voce tare și ridicată în picioare. 20:8. Atunci celălalt ucenic, care ajunsese cel mai dintâi la mormânt, a intrat și el și a văzut și a crezut. So the Apostle John thought it was important that everybody knew that in a foot race to the tomb, he beat Peter. He got there first. Ioan voia ca lumea să știe că la o întrecere cu Petru, So now you got a whole Bible el verse a about învins. it. Și atunci Yeah. avem un verset întreg despre faptul că Ioan So era John was mai rapid. faster in a foot race, and he was the one Jesus loved the most. That's Ioan what I era want you to know. apostolul pe care Iisus îl iubea mai mult, dar totodată era mai rapid decât Petru. All right, I'm done. Am terminat. Thank you. Pauză